Adresăm întrebările potrivite și oferim răspunsurile potrivite, rapid, pentru a permite clienților noștri să ia cele mai potrivite măsuri. Suntem EMI Call Data, asking the right questions. Indiferent că sunteți o companie locală sau o companie multinațională interesată de dezvoltare în spațiul estic, noi înțelegem cât de important este pentru dumneavoastră să știți ce cumpără, ce media accesează și cine sunt stakeholderii consumatorilor dumneavoastră. Aceasta este pasiunea și nucleul afacerii noastre. EMI Call Data identifică răspunsuri pentru subiecte precum comportamentul consumatorului, segmentarea pieței, cercetarea brandurilor, realizarea designului unui produs și testarea lui, testarea instrumentelor de comunicare, analiza de prețuri sau satisfacția clientului. Acest server aparține firmei EMI Call Data. Este un server de ultimă generație ce permite stocarea și prelucrarea datelor într-un timp cât mai scurt. Alo, bună ziua! Mă numesc Beldiman Paul Valentin și vă sunt din partea EMI Call Data în legătură cu un studiu de piață pe care noi îl efectuăm în raza comunei dumneavoastră. Sunteți de acord să participați la acest studiu? În general, credeți că România în momentul de față se îndreaptă într-o direcție bună sau într-o direcție greșită? De la ultimele alegeri locale, considerați că situația localității dumneavoastră s-a îmbunătățit, a rămas la fel sau s-a înrăutățit? Ok. Care este cel mai important proiect pe care ar trebui să le implementeze primarul comunei dumneavoastră? Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013, domeniul major de intervenție 6.1, dezvoltarea economiei sociale.